Între Stella Popescu și Mihai Maximilian a fost dragoste la prima vedere. O iubire parcă desprinsă din cele mai frumoase romane de dragoste. După o căsnicie de 3 decenii și 19 ani de la moartea umoristului, cei doi s-au îmbrățișat pentru eternitate. S-au cunoscut în 1969, când cei doi erau căsătoriți. Pe atunci, Stella avea 33 de ani, iar Mihai 35. Încă de la început, între cei doi a fost o chimie extraordinară. Ea, tânără actriță, basarabeancă, frumoasă și extrem de talentată. El, un textier renumit, un bărbat inteligent, cu un simț al umorului foarte dezvoltat. Își spuneau te iubesc doar din priviri. După 2 săptămâni, s-au mutat împreună. Stella decide să divorțeze de regizorul Dan Puican după 8 ani de mariaj. Regretata actriță și-a urmat chemarea fără a privi în urmă. A avut numai cuvinte de laudă la adresa fostului soț, dar nu a avut aceeași chimie pe care o avea cu Puiu, așa cum le-a alintat Stella Popescu. Vestea despărțirii a picat ca un trăsnet pentru soțul ei, dar în final, Dan Puican ajunge să accepte această poveste de dragoste. Stella Popescu și Puiu Maximilian se căsătoresc după câțiva ani. Căsătoria lor însă a fost doar o formalitate pentru a închide gura lumii, dar și pentru a călători împreună. Așa au văzut Europa în cort. Adorau să noate, să facă camping și să se bucure de viața lor împreună. Au rămas împreună 29 de ani, până în 1998, când sufletul pereche al marii artiste a murit răpus de cancer. A fost cea mai mare durere pe care a avut-o Stella Popescu. Nu și-a dorit niciodată să-și refacă viața alături de alt bărbat, pentru că așa cum a spus-o de multe ori, Puiu a fost și va rămâne sufletul ei pereche. Acum, după dispariția regretatei artiste, povestea lor de iubire s-a mutat în ceruri pentru eternitate.